fiecare 15 secunde, infecția HIV-SIDA își alege o nouă victimă. În spatele fiecăruia din ele se află alte 10 persoane, posibil infectate, dar care încă nu au fost diagnosticate. Din cele 2 milioane de seropozitivi de pe continentul european, circa 1.200.000 trăiesc în țările ex-sovietice, inclusiv în Moldova. Virusul imunodeficitar dobândit atacă în primul rând grupurile de risc. Dar această infecție se răspândește atât de rapid în societatea noastră, încât ne trezim că mor de SIDA copii și tineri nevinovați. Viorel Prisăcaru, președintele Asociației Anti-SIDA din Moldova, profesor universitar, doctor habilitat, om emerit. O adevărată catastrofă biologică. Numai în 2 decenii. Menționez doar câteva momente îngrijorătoare privitor la această infecție. În primul rând, infecția HIV-SIDA afectează... Cred că pericolul HIV-SIDA îi paște pe alții, numai nu pe ei. Dar în realitate, pandemia are o amploare atât de mare încât nu există o altă boală mai periculoasă decât cea care distruge imunitatea organismului. Mii de oameni, dar cu timpul oricum va ieși la suprafață, deoarece simptomele acestei maladii apar la 5 ani după contactarea virusului. Tatiana Chiriac, medic epidemiolog, Centrul Municipal de Medicină Preventivă. Populația ar trebui să țină cont de două lucruri, că în această infecție se vorbesc despre două terminologii. Infecția HIV, pacientul poate să se mulțească de orice infecție cu care contactează în jur. În Republica Moldova, mai puțin de 3% din persoanele seropozitive primesc preparat. Toți cei atacați de virus vor să trăiască, unii conștientizând, dar prea târziu, greșelile comise în viață. Să trecem în revistă câteva istorii reale. Anton este seropozitiv la 28 de ani. S-a molipsit prin seringă de la un prieten narcoman. Soția l-a părăsit, iar feciorul lui crește la bunei. Mă gândesc la ceea că eu tot așa pic jos cum și zăpada asta. Tot jos, mai jos, dar mai jos de nu știu încă problem. Mărioara, femeie de la țară care nu a consumat droguri, nu s-a prostituat. A fost depistată HIV pozitivă în perioada gravidității. După toate cercetările, s-a stabilit că infecția vine de la fostul ei soț, utilizator de droguri, care a plecat la baștena lui în Rusia. Mărioara habar nu avea de existența acestei maladii. Mai apoi s-a îndrăgostit de un bărbat căsătorit. Acum așteaptă de la el un copil. E în pericol și familia lui. Totul la țară trebuie să știi de așa seama. Să vorbească, să discute despre toate acestea. Cine s-a găsit la acest sănășit? În familie. Și în familie, da. Dar și când se duc la discotec, tot. Trebuie să vorbească, trebuie să... Principal, să protejeze. Rita este o fată atât de energică și veselă, încât dacă nu o întâlneam în secția de tratament antiretroviral, niciodată nu bănuiam că este afectată de virusul HIV. Face parte dintr-o familie bogată. Totdeauna a fost răsfățată. La 13 ani și-a început activitatea sexuală. Мне кажется, я была такой не очень хорошей. Не слушалась мам. Ну, мама говорит, то нельзя, тот парень тебе не нужен. Я его никогда не слушала. Мне казалось, там, я самая умная на свете. Mirele Ritei este și el seropozitiv, om cu studii superioare, inteligent și rafinat. Vor să-și schimbe locul de trai, unde nu-i va cunoaște nimeni. Половина моих родственников отвернулась от меня вообще. Поэтому я никому даже, ни друзьям, никому не вот это говорю, потому что, как, не шугались. Se ascunde de ochii lumii și o tânără de 22 de ani pe nume Tania. Ea conștientă a acceptat să se căsătorească cu un băiat HIV infectat. Nici nu mă gândesc să te bătă. Pentru că eu știu că tot o знает, nu te nu să mine. Soțul ei a revenit la narcomanie. Tania însă dorește să-și continue viața de una singură. În puținul timp ce a mai rămas. Lidia Gorceag, psiholog. Dacă e să vorbim despre cei care consumă deja droguri, trebuie să spunem că aspectul moral, aspectul psihologic, că el poate face orice pentru a-și căpăta porția, pentru a-și căpăta doza.
Întâmplarea tragică din familia Cușmovici s-a produs pe neașteptate. Nici mama nou-născutului, nici tatăl nu știau de faptul că sunt HIV pozitivi. Ea și-a arătat copilul când au sosit rezultatele analizei de sânge luate de la fătul lor, care avea probleme de sănătate. Vestea i-a zguduit atât de tare încât pentru o săptămână își pierduseră graiul. Și-au schimbat locul de trai, nu comunică cu talul dermatovenerologic republican, a fost internată o pacientă în stadiul terminal de SIDA. Pacienta e fostă consumatoare de droguri dintr-o republică ex-sovietică. La Chișinău a sosit în ospeție la prieteni, fiind deja în stare gravă. După cum observați, această bolnavă este cachexiată, la ea chiar s-a dezvoltat un așa numit wasting syndrome, când țesutul celulului adipos practic lipsește de pe tot suprafața corpului. Spre mirarea celor din jur, pacienta părea că are o vârstă de 70 de ani. În realitate, avea doar 39. Cărei adolescenților, Asociația Antisida din Moldova, în colaborare cu Societatea de Prietenie și Ajutorare, Irfon Lus, a lansat un program de activități culturale-artistice, literare și educative, care promovează modul sănătos de viață, prevenirea și combaterea infecției HIV-SIDA. Nicolae Cârpală, directorul Asociației Filantropice Irfon Lus. Fiind în rândul tinerilor, am observat că ei au foarte puțin informații, pentru că de multe ori părinții sunt foarte ocupați, chiar poate s-au dus peste hotare și ei n-au de unde primi elementele acestea de dragoste, elementele acestea informaționale, ce trebuie să respecte, ce fel de principii să conducă în viață. Noi, cei maturi, ne-am obișnuit să învățăm pe copii a scrie, a citi, dar prezentul ne impune alte abordări în educația și pregătirea pentru viață a tinerei generații. Cum să ne păstrăm sănătatea proprie, să ne protejăm de diverse infecții. Lecțiile de sănătate de la Cahul, Chișinău și Nisporeni s-au desfășurat sub genericul Dragostea învinge SIDA. Au fost invitați cei tineri, însă la discuții au participat oameni de vârste și profesii diferite, medici, pedagogi, preoți, psihologi. Este necesară informare, pentru că tinerii și, în general, tinerii de la sat nu prea au acces la multă informație. Se informează doar de la câteva posturi de radio, unde nu prea se vorbește despre aceste lucruri și ceva la televizor. Există acest pericol SIDA și există oameni care suferă membrele acestui monstru. Nu cunoșteam atât de multe lucruri despre SIDA și am aflat că este cu mult mai grav și cu mult mai... mai strașnică pentru noi. Tinerii au primit o informație foarte bogată, deci au avut așa și situații de probleme, dar informații pur medicale. Dar probabil că asta este pur și simplu așa un pas bine început, dar lucrul acesta trebuie prelungit. Așadar, este nevoie de a realiza urgent o amplă campanie de informații și conștientizare a populației, de a răspunde la epidemie SIDA cu o epidemie de informație, în așa fel ca în rezultat fiecare din noi, conștient, pună umăr la în luptă cu acest flagel al societății. Epidemia mondială de HIV-SIDA constituie cel mai mare flagel al secolului 20, comparabil poate doar cu cele două războaie mondiale, atât după numărul victimelor, cât și numărul țării, pericletând grav imunitatea umană. Pentru a desfășura o campanie de informare și educare mai amplă, ce ar cuprinde toate raioanele Republicii, avem nevoie de susținerea dumneavoastră.